Știai că a existat o singură țară din lume care a atacat Statele Unite și nu a întâmpinat nicio răzbunare? O navă a marinei americane opera în apele internaționale ale Mării Mediterane la aproximativ 25 de mile marine de coasta Egiptului. Avioane dintr-o țară vecină au zburat mai întâi deasupra navei și nu au făcut nimic. Dar, câteva ore mai târziu, aceleași avioane s-au întors. De data aceasta au deschis focul, cu rachete, mitraliere și chiar torpile. Întregul sistem de comunicație al navei a fost distrus. Steagul american a fost doborât. Echipajul nu avea cum să ceară ajutor. Până când atacul s-a încheiat, 34 de membri ai echipajului american erau morți, 171 răniți. Țara atacatoare a susținut că a fost o tragică greșeală. Au spus că au confundat nava cu una egipteană. Guvernul SUA a acceptat oficial acea explicație, dar mulți dintre supraviețuitori nu au crezut-o niciodată. Ei au crezut că atacul a fost deliberat. În ciuda investigațiilor, în ciuda controversei, Statele Unite nu au ripostat niciodată. Acesta rămâne unul dintre cele mai disputate evenimente din istoria diplomatică americană, iar țara care a efectuat acel atac a fost